Hai să vedem ce face Dani acolo între timp. Ce faci, Dani, aici? Cum ce fac? Mă pregătesc pentru surf. Pentru surf? Da, Diana. Da, Dani, Fac asta. aici nu ai ocean. Nu bai ca anul ăsta, mă duci tu undeva ca să fac eu surf, că așa mi de poftă să învăț și eu să fac surf. Ia uite deja ce bine merge. Ce zici? Mergem anul ăsta în Bali? Că ai văzut ce surferi mișto erau acolo. Ce bine mi-ar sta și mie între ei. Asta este ocazia cea mai potrivită să introducem pe sponsorul videoclipului de astăzi și anume Surfshark. Surfshark e ca un gard. Vă dezvoltă Diana și vă spune mai multe. Adică îți asigură protecție. Atunci când navighezi pe internet, pentru că e foarte important ca datele, de exemplu, cardului tău să fie în siguranță, identitatea ta să fie în siguranță și Surfshark te ajută ca să faci toate aceste lucruri. Noi folosim Surfshark de peste 3 ani de zile și ne bucurăm că astăzi a ales să fie sponsorul nostru pentru că ni se pare esențial. Noi am folosit când am început să călătorim și îl folosim și acum. Practic, de câte ori nu te-ai gândit tu, oare site-ul ăsta pe care sunt acum o să-mi fure datele? Sau oare rețeaua de internet la care m-am conectat într-o cafenea, într-un aeroport sau în orice spațiu public este sigură? Pot să fac o tranzacție, nu pot să fac o tranzacție, sunt lucruri foarte importante. Nu poți să faci o tranzacție fără un VPN, pentru că Surfshark asta este un VPN. E foarte important ca atunci când ești conectat la Wi-Fi unui restaurant, la Wi-Fi Orice Wi-Fi care nu este Wi-Fi-ul de la tine de acasă și nu numai. Practic Dar este o când ești la rețea tine privată, lasă-mă Diana să mai spun și eu. Practic ai o rețea privată, asta îți asigură Surfshark și tu poți să navighezi liniștit pe internet pentru că datele tale sunt în siguranță. Datele tale practic sunt criptate astfel încât nu ți se pot fura datele în momentul în care ești cu Surfshark. Ai activat Surfshark-ul, practic ești anonim. În același timp te protejează de tot felul de reclame nedorite, de spamuri și de multe alte lucruri pe care le poți primi în inbox. Surfshark este unul dintre cele mai bune VPN-uri din lume și cu codul nostru poți obține 3 luni gratuit extra sau accesând link-uri din descriere. Nouă ne place foarte mult că îl folosim deci de 3 ani, deci e clar că ne place și ne bucurăm că putem să îți transmitem și ție informația asta importantă pentru că nouă nu mi s-au furat niciodată datele pe internet. Ce primesc oamenii dacă folosesc codul de la noi din descriere, Diana? 3 luni gratuit extra cu codul nostru. Să știți că serviciul este unul foarte ieftin pentru ceea ce oferă, iar în plus de asta, noi ne bucurăm că Surfshark ne-a considerat simpatici și ne-a sponsorizat ca să putem face... Stați că am uitat! Ce mai vrei să spui? Pe lângă cele 3 luni extra primiți o ofertă promoțională în momentul în care accesați linkul nostru din descriere, așa că chiar vi-l recomandăm cu tot drag. Mai mult decât atât, putem să găsim biletele ieftine de avion. Cum anume facem asta? Cu ajutorul Surfshark. Facem în așa fel încât să ne poziționăm ca și cum ar fi într-o altă țară și căutăm biletele din altă țară. Prin această metodă de multe ori poți să găsești bilete mult mai ieftine și astfel probabil că o să ajung și eu în Bali anul ăsta să-mi exersez talentul de surfer. Astăzi începe un nou proiect. Proiecte pe bandă. Ne-am apucat de gard. Păi nu știm noi să facem gard. Știm să facem gard. Îți vreo, deci nu știu, 60, 70, 80 de metri acolo în față. Deja am îndepărtat scoarța la 3 stâlpi. Șoși, așa se numesc în zona noastră, șoși. Când am cerut aici să-mi aducă cineva niște stâlpi, mi-a spus ce vreau. Mi-a spus niște pari și a spus că ăștia sunt șoși. Și o să vedeți ce sistem interesant avem prin care îi decojim, că am eu o lamă de flex. Am cumpărat-o acum 4 ani. Nu știam că o să o folosesc vreodată la adevărată evaluare, dar azi o folosesc. Vedeți, doamna, îi filmează și pe ăștia care muncesc. În sfârșit, munca e la modă și la noi. Hai, mai lasă-mă, Dani, cu lauda. Mama Diana încă n-a plecat. Știu. Și încă ceva. Am schimbat lama. E o lamă de la Steel. Și am schimbat inclusiv plăcuța aceasta, nu știu cum se numește. Deci știți cum merge acum drujbița asta? Deci, Ai schimbat lanțul de la am Steel schimbat lanțul. și lama, cred că lanțul e de lama. la Steel și
suportul care ține lanțul, nu știu cum îi spune, e unul random. Dar acum merge extraordinar. Da, deci Extraordinar. zici că aproape că și-a dublat capacitatea de a tăia. Da, viteză, adică nu mai ai treabă. I-am băgat azi noapte la doamna o căpușă în pat ca să plece mai repede. A prins o căpușă, a mușcat-o, azi dimineața a găsit căpușa în picior. Și Diana a încercat să o extragă, dar nu avem o pensetă din aceea specială. Apropo, să știți că dacă e bine să aveți o căpușă la voi. Da. E bine să aveți o pensetă la voi. Dacă vreți să scăpați de cineva, e bine să Dacă aveți vreți o să scăpați de căpușă. cineva, e bine să aveți o căpușă la voi. Dacă vreți să scăpați de căpușă, e bine să aveți o pensetă din aceea specială pe care, apropo, încă n-am găsit-o în farmacii, nu am cumpărat-o, ca să puteți să extrageți căpușă. Să vă arăt lama prima oară. Deci este o lamă care are niște caneluri speciale cu niște lame. Asta este special pentru lemn. Și ea poți să faci forme dacă vrei cu ea, poți să cioplești, poți să sculptezi dacă ești priceput și o să și încerc să fac asta. Arbortec se numește, Turbo Lane, Arbotec Turbo Lane. Foarte tare e. Deci să vedeți un pic cam cum se întâmplă decojirea, de exemplu, cu lama asta. Nu uitați să purtați echipament de protecție, spray de căpușe și dragostea de muncă în suflet. Atunci când auzi Dani la poartă și după aia primești ceva bun, aștept, e cald. Doamna Ana și-a revenit și acum se face de mâncare bună. Nu și-o reveni săraca că e destul de bolnăvioară. Și face doamna Ana niște bunătățuri. Ce este asta oare? Palaneț, Diana, palaneț. Palanet. Tocmai ce editam acest vlog și mi-am dat seama că probabil nu ați dat subscribe sau like canalului nostru, așa că vă rog tare mult, dacă vă plac materialele noastre, un subscribe ne-ar ajuta enorm. Te-am umplut de rumeguș. Da. Ia spune, câți stâlpi mai ai? 1, 2, 3, 4. 4 stâlpi mai am. Hai că foarte puțin mai e. 5, pardon. 1, 2, 3, 4. 4 din câți? Din 30. Din 30. A fost un pic de lucru cu ei. Deci în total au fost 30 de stâlpi. Încă sunt, de fapt. Aceștia sunt, pe care Dani i-a decojit, adică aceștia sunt o parte din ei, pe care Dani i-a decojit și acum urmează să îi ardem și să îi dăm cu ulei ars. Să facem gardul, domnule. Să facem gardul, operațiunea gardul. Diana, bineînțeles că e curioasă ca de fiecare dată și ea vrea să încerce tot ce e de încercat. Bine, mă, Dani. Ce satisfăcătoare. Încolo. E incredibil ce satisfăcătoare sunt lucrurile astea. Care este etapa următoare, Dani? Etapa următoare e să instalăm arzătorul acesta, care nu are instrucțiuni, Diana. Îl facem după capul nostru. De După unde l-ai care- luat? De undeva de pe EMAG, ceva chinezărie. Dar chiar a fost ieftin, adică să vedem dacă și funcționează. Eu am pus și regulator. Niciodată eu așa știu că nu-i voie ca să folosești un dispozitiv din acesta pe gaz fără regulator, pentru că presiunea la butelie e prea mare. A, și tu l-ai pus. Dar l-am pus ăsta, l-am cumpărat separat, nu era inclus în pachet. Dar nu scrie nicăieri că ar trebui ca să folosești, dar
Miramaș. O să vedem exact cum o să funcționeze. Trebuie să ardem partea parilor care vor intra în pământ. Îi ardem pentru că asta le schimbă structura și practic îi face neprietenoși pentru bacterii, insecte și alte nebunii, adică să încetinim procesul de putrezire, după care pentru impermeabilitate o să dăm cu ulei ars, care și ăsta e un procedeu care tot așa îți ferește lemnul de dăunător. Hai să vedem că e primul pe care îl facem. Ok, ne-am dat seama că de fapt nu se folosește cu regulator. Dacă se folosește, dar... Nu se folosește, că el așa trebuie să meargă. Ne-am uitat la tutoriale pe internet, ne-am uitat peste tot. Dacă voi știți altceva, ne-ar ajuta informație de la voi, bineînțeles, ca întotdeauna. Și ne apucăm de ars. Am dat regulatorul jos de pe butelia de gaz. Treaba merge brici, Diana în spatele meu se ocupă acum și face. Un alt lucru pe care trebuie să-l știți, haideți ca să vă și arăt, este faptul că distanța la care trebuie să stai cu arzătorul trebuie să fie una suficient de mare, deci undeva în jur la 30 de centimetri, cam așa ar trebui să stai ca să fie eficiența maximă. Pentru că inițial m-am dus pe ideea, hai să mă duc cât mai aproape ca să meargă cât mai bine, dar de fapt nu, pentru că puterea flacărei e mult mai mare acolo unde se termină flacăra, să spun așa. Poți un pic mai în spate, Diana, să te duci. Acolo. Ia, vedeți că deja s-a și înroșit în momentul în care s-a depărtat. Deci, așa ușor le înveți pe toate. În rest, nu e nimic complicat, nu e nimic greu, adică poate să facă treaba asta și o fată fără probleme, dacă e o fată pasionată de așa ceva. Și eu încarc butucii, Diana stă acolo frumos și prăjim astăzi stâlp de gard. Continuăm operațiunea gardul și mai am foarte puțin din pregătirea stâlpilor. Acum deja sunt la partea de dat cu ulei, ați văzut că tot am dat cu ulei, însă în total sunt 30 de astfel de pari pe care îi vom folosi pentru a face gardul. Și am folosit două metode de protecție. Prima metodă a fost să-i decojim în partea care va intra în pământ pe o lungime de aproximativ 60 de centimetri, 50-60, depinde exact de fiecare în parte. Iar acum cea de-a doua metodă de protecție este să-i dăm cu ulei ars. Prima metodă, cea cu arsul, am folosit-o ca să stea cât mai departe dăunătorii de lemnul nostru, lemnul care va fi în pământ, pentru că de acolo vine boala oricărui gard practic. Partea care este în pământ, de fapt nu doar partea care este în pământ, că și partea unde iese din pământ către aer este atacată de către microorganisme și atunci putrezește. Deci practic putrezirea lemnului, putrezirea parului este moartea oricărui gard și am încercat să facem un gard cât mai trainic. Acum bineînțeles că urmează partea și mai grea, partea în care va trebui ca să dăm găurile, pentru că trebuie să dăm multe găuri. Să aliniem un pic lucrurile, dar în același timp nu vrem să fie totul foarte drept, deoarece vrem să păstrăm o arhitectură așa cât mai rustică, adică tocmai pentru asta am și ales ca să facem un gard din lemn pur și simplu, care o să fie cu, nici nu știu încă exact traversele din ce anume vor fi făcute. O să mă apuc imediat să fac găurile, sper să-și termine și Diana treaba ca să poată să vină să mă ajute, pentru că e mult mai ușor atunci când lucrez în doi. Urmează ca să fac și un unboxing, să deschid o cutie, pentru că am cumpărat, pentru a da găurile, am cumpărat un utilaj de la Einhell, pentru că deja avem acumulator de la ei. Este un burghiu din acela electric pe acumulator cu care vrem să dăm găurile ca să meargă treaba mai repede. Am spus că e o investiție bună, chiar dacă e și o cheltuială. E o investiție bună pentru că vom economisi destul de mult timp și nu doar la gardul acesta, ci și la viitoarele proiecte pe care o să le facem, garduri sau atunci când vom avea de făcut diverse găuri în pământ. De asemenea, aparatul ăsta are și posibilitatea să-i montez un mixer din acela cu care se poate mixa
materialul pe care îl folosești pentru tencuială, pentru mai știu eu ce. Și am spus că dacă tot este un aparat 2 în 1, își merită banii. O să îl probăm, o să vedem exact cum este și dacă este de recomandat o să vă lăsăm linkul aici jos în descriere și puteți să vi-l cumpărați și voi. Trebuie să știți că de fiecare dată când noi testăm un produs, vă lăsăm și vouă o recomandare dacă suntem mulțumiți de acel produs și vă spunem exact ce probleme sunt cu el, care sunt plusurile, care sunt minusurile produsului respectiv. Vă lăsăm linkul în descriere, dacă aveți și voi nevoie de acel produs îl puteți cumpăra cu ajutorul linkului nostru. După cum vă spuneam, urmează să desfacem un nou aparat care să ne facă viața mai ușoară, cel puțin așa sperăm. Eu îl deschid și după aia Diana citește instrucțiunile și ne spune mai multe. Ești nerăbdătoare, Diana, să citești? N-am mai citit de mult o carte, chiar mi-era dor. Poftim! Mulțumesc! Foarte frumos. Cadou? Cadou! Nu-i cadou, că-i cumpărat. Aici bănuiesc că e Nu, burghiul. cartea de la tine. Am înțeles că modelul acesta are două tipuri de burghie. Bine, inclus în pachet este un singur burghiu. Diametrul este de 15 cm. Nu mai știu lungimea exact de cât este, dar... De ce cărțile de siguranță, cu indicațiile de siguranță, sunt mai groase decât cărțile de manualul de instrucțiuni? Păi Și pentru chiar ar că trebui să siguranța le e citești. importantă. Păi cum, Diana, tu, cea care ți-ai luat costum, Eu știu, dar când sunt ai- atât de lungi, atât de lungi. hai că atunci îi dau drumul direct. Nu, nu. Cum vă spuneam, iată-l, cam asta este. Asta este partea de motor și comenzi. Wow! Și trepidează tare oare? Da, se vede. Da, tare cred că un bine la trepidează. atenție. Acum, sincer, ce aș fi făcut la aparatul ăsta așa din prima? I-aș fi făcut mânerele acestea mai late, ca să aibă o priză mai bună. Îți și arată aici că trebuie să ai grijă că dacă dai de o piatră poate să îți afecteze încheieturile la umeri și la coate. Hai să nu ne speriem totuși chiar atât de tare. Butonul cu atenție a fost eliminat, butonul ăla. Exact. Chiar zilele trecute mă uitam pe Mag la ceva, nu mai știu la ce, și scria în comentarii: nu funcționează, nu funcționează, aparatul ăsta e de nimic. Și după aia scria altcineva în comentarii: vă rog frumos să citiți instrucțiunile, că funcționează, numai că trebuie apăsat mai tare. Trebuie multă răbdare să citești instrucțiunile. Da, noi nu suntem obișnuiți să citim instrucțiunile. Noi românii chiar nu suntem buni la asta. Păi dacă Daianca e moldoveancă, ea nu e româncă, ea are răbdare să citească Păi eu sunt mai, instrucțiunile. cred că... Mie mi Uite se că are o pare singură important. baterie. Două sensuri, unul spre dreapta, unul spre stânga. Înspre stânga când vrei să scoți probabil burghiul în caz că ți se blochează. Ăsta e butonul de pornire, ăsta e butonul de siguranță. Gata, Diana, putem să mergem să ne apucăm de treabă. Foarte simplu montajul. Are doar o siguranță pe care o scoatem. Punem siguranța la loc și cam asta ar fi. Ce spui, Diana? Îi dăm drumul? Stai ușor. Uite, acum am pus acumulatorul. Mai zici și ceva? Măi, țineți întotdeauna mașina cu ambele mâini de mânere. Cuprindeți mânerele cu degetele mari. Măi! Asta e! Am ajuns la fapte, într-un final. Am ajuns la capătul puterilor. Și la capătul puterilor. Acum începem să montăm într-adevăr gardul. Și ăsta este punctul de start. În partea asta deja avem gard. Dar trebuie să continuăm cu ceva. Momentan erau stâlpii care erau pentru văcuțe. Și o să continuăm cu un gard real. Făcut de noi! Hai, broască, du-te, că o să poți să vin apoi.
Haideți să ne oprim pentru 2 secunde și să ne spuneți câte pietre credeți că vom găsi în prima groapă pe care o să o săpăm. Momentan avem 3. Hai că nu am zis despre tehnica noastră. Tehnica? Ce tehnică vom folosi de a pune stâlpii? Pământ bătut plus ciment. O să punem niște pământ bătut, după care băgăm niște ciment, iară pământ bătut. Iară ciment. Asta vrem să pământ facem. bătut. Sperăm să țină. Deci e fără beton, nu facem beton. Și de unde e asta de tehnica asta? Da, eu știu. Nu știu dacă există tehnica asta, parcă am văzut eu pe YouTube odată. Păi mă gândesc că n-ai inventat așa. Am inventat eu nimic. Cum facem ca să ce? rămână pomul ăsta neafectat? Păi gata! Wow! Exact! Bă, dar face treabă scula asta. Și te lovește tare când dă de piatră. Nu. Chiar n-am simțit să mă lovească. Cum ți se pare? Păi încă nu pot să-ți spun că aici sunt foarte la aglomerație. Știu doar că am dat de o piatră. Wow! E tare, mă! Nu vine să cred, da. Deja a intrat cu totul în pământ. Bine, aici cred că și pământul e foarte... Diana, dar noi nu putem să continuăm lucrarea asta, că nu avem pietre. Trebuie să punem pietre pe fund. Deci trebuie să mergem la râu să căutăm pietre. Pietre mici? Nu contează, pietre de care fi, nu? Da, nu foarte mari. Dar cred că găsim pe râu, așa-i? Da, sigur. Pentru asta știi ce avem nevoie, nu? Roabă! Și știi ce trebuie să scoatem din roabă? Ia spune-le și la oameni. Da, am avut un sac de beton De ciment? de ciment care s-a spart în mașină. A fost destul de greu să îl curățăm. Să spart în portbagaj. Exact acolo. Gata, e făcut, nu? Wow! Să meargă prea O să repede. meargă mai repede decât ne așteptăm? Nu cred. Asta e doar începutul. Păi, bine, oricum ea trebuie să fie mai adâncă dacă vrei să pui și piatră. Deja e adâncă, nu mă treci cu pământ. Deja e adâncă. Și pământul cum o scoatem cu mâna, că altfel nu prea e cum. Am cu mâna, da. Foarte tare. Mă, Dani, bate palma, mă. Da, dar n-avem pietre și nu m-am gândit ca să... Acum dacă trebuie să mergem să le strângem, o să figurez. Am găsit pietre în râu, Da! am adus cimentul, am... Scos pietrișul. Totul merge ca la carte. Da, nu verifici mai întâi. Ce să verifică? Sigur e bine. Ar trebui Da? să mai scot un pic de pământ. Totul merge extraordinar. Totul merge conform planului. Da, adică merge mai bine decât ți-ai închipui, că de regulă nu merge conform planului. Da, momentan. Hai să punem stâlpul totuși să vedem. Da, nu, că eu îl văd că atâta e cât trebuie. Da? Super. Avem pe marginea apei O tonă de pietre. pietrici și nisip strânse, deci am zis că o să ne pentru așa ceva. Am pus niște pietriși. Eu nu știu de unde se filmează, dar tot vorbesc. Avem aici un fier cu care o să Dar facem nu poți să parte. bați direct cu linuia aia. Nu e la fel de eficient. Lucrul acesta, dacă l-am legat un pic, Ți-l tot ține. am nevoie de tine ca să faci alte lucruri, mai. Uite că l-ai rupt. O mică crencuță, se regenerează. Așa, Așa? mai punem vreo 2 pietre să fie. Păi depinde de cât de atent vrei să intre ăla. O să intre bine. Păi să fie, adică să nu depășească zona cea marsonului, că după aia de age degeaba mars. Păi acum ne uităm, Diana. Primul stâlp din Nu o 30. să fie perfect.
Wow! Super, mai trebuie puse pietre. Nu mai trebuie. Pentru Păi. că... A, câteva. Da. Aia e zona cea mai, din ce am înțeles, aia e zona cea mai sensibilă a unui stâlp, zona în care intră în pământ, pentru că acolo e Practic, multă da, apă. acolo unde se întâlnește partea de aer cu pământ. Oh, eu cred că e ok. Deci el până aici o să vină. Pământul așa de Păi, sus? da. Că am înțeles că trebuie pământul și așa făcut, adică nu la nivelul solului. Primul stâlp a fost pus cu succes în pământ. Ce zici, Dani, a fost un succes? Bă, eu zic că da, pentru un prim stâlp. Noi am mai făcut odată un gard eu cu Diana, dar ăla era făcut așa cu plasă bordurată și cu stâlp de fier. Deci ăsta stă de parcă l-am băgat în beton, pur și simplu. Eu sunt foarte mândru de el, adică poate să vină pasărea să stea pe el. Da, e și natural. Da. O să crească și nu poate să fie foarte fain. Da. Hai să ne apucăm să tragem mața aia. Amață. Hai să tragem mața Diana și să mergem mai departe, că avem unul Ne prinde Paștele. cam așa, cam Paște, da. Ha. Dani! Nimic! E amuzant când filmez clipurile astea că totul se desfășoară foarte slow motion, pentru că noi așa suntem, nu facem lucrurile foarte repede. Și atunci, dacă ar fi să vă filmez efectiv tot ce facem, jumate, cred că, ce jumate? Un 70% din tot ce facem este du-te până la șură, întoarce-te, du-te până la rău, întoarce-te, du-te până nu știu unde, că ai uitat nu știu ce. Și cam asta e 70% din... Dani tocmai s-a întors. S-a dus până la șură, a venit încoace și apoi și-a amintit că a uitat ceva. Da, deci cam asta este cel mai mult din muncă, este plimbat și ca să-ți iasă lucrurile cum trebuie și munca efectivă e 30%. Da. Gardul nostru e foarte strâmb, să știți. Adică drumul e foarte strâmb și terenul e strâmb. Așa că... Hai, că suntem bine. Suntem bine, da. Bun, și întrebarea e 2 metri inclus și stâlpii? Deci ținând cont că lemnul e de 2 metri, stâlpul celălalt trebuie să termine la 2 metri. Da, da, stâlpul să se termine la 2 metri. Aici sunt 2 metri. Asta nu o să filmăm când suntem noi așa de cu probleme. Că nimeni nu vrea să vadă oameni așa cu probleme ca și noi. Dacă scândura ta este 2 metri, 2 metri poți să vină la jumate, deci poate să se la 2 metri. Da. Pentru că dacă te gaura la 2 metri și pe centru, atunci va să vină exact. A few moments later. Da. Corect, deci la 2 metri. Da. Gata, bun. Doamne, că numai am descamurit. Cam asta e. Bun. Trebuie să iei așa de multe lucruri în calcul. Păi nu, când ne-am mai făcut în viața ta. Dar păi oricum, adică oricum trebuie să iei lucruri foarte multe în calcul. Mi-aduci burghiul, Diana? Da, Dani. Da, mă, o să fie bine. O să fie foarte bine. Un pic că se zvârcolește când ai de piatră, dar nu să-ți rupă mâinile sau ceva, trebuie să-l ții lipit de tine. Parcă ai fost o cârtiță. Place. Îmi place. Dacă Și mie aveți de îmi făcut place. garduri, Nu ne chemați pe noi. cum să nu? Facem pe bani, Diana. Mă, copii, știți care e chestia? Copii și oameni mari. Trebuie ca să aveți răbdare, mă. Aici înveți răbdarea. Eu cel puțin eu aici o învăț. Dar nu, cred că piatra aia era. Zici? Da. Nu, aici. Dar ce vrei să faci? Așa, să se vadă, uite, groapa, intrăm în groapă. Intrăm în groapă. Deci cam așa a făcut groapa. Și suntem super mulțumiți, adică nu mă așteptam, sincer mă așteptam, dar o să mai vedem și la restul, e doar a doua groapă. Stâlpul numărul 2 din 30. Punem lemnul.
bolobog. Deja la al doilea stâlp suntem profesioniști. Atât de betonat, așa de țapăn stă ăsta aici, că eu n-am văzut în viața mea așa ceva. Deci dacă l-ai fi pus cu orice altceva, nu știu dacă ar fi fost atât de solid. Ia, cum arată? Arată super drăguț. Wow, ce frumos, așa imperfect un pic, Doamne, Da, ce frumos da, e. un pic așa strâmb, știi? Da, e perfect. Foarte fain. Hai să-l punem pe numărul 3. Ce bine arată. Exact așa e și cum ai vrut tu. Da. Un pic așa într-o parte aici. Ăsta, da. Mă, morcoviață, mă, ce faci, mă? Aici, uite, ar trebui ca să fie. Mai în exterior în picioare. Așa. Da. Bun, acolo. Stâlpul numărul 5. Stâlpul numărul 5. Stâlpul numărul 6. Am dat și de pietre. Ăsta e 6? Nu, următorul e 6. Am zis că facem 10 astăzi, dar nu cred. Vreo 8, poate că. Cam așa arată lucrurile până acum. Unu, 2, 3, 4, 5, 6. Sunt imperfecți, sunt frumoși, sunt... Da, imperfecți și frumoși. Până la urmă ne-am dat seama, adică a venit un vecin și ne-a spus că, dat fiindcă e deal, nu se face la boloboc, ci se face pe înălțime. Adică fiecare stâlp să aibă o înălțime de cât dorești tu, 1,20 în cazul nostru. Apoi Și după aia atunci- echilibrăm noi. Da. Deci am schimbat puțin tactica. Recapitulăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? Chiar avem 8? Nu știu, Diana, dar aș mai face dacă nu s-ar fi întunecat. Da. E tare fain. 8. E seara, a pus soarele. 2, 4, 6, 8. 8! Chiar sunt 8. E o plăcere să faci stâlpii ăștia. Stați să Da. vedem dacă mă și vedeți. Da, mă vedeți. E foarte fain, activitatea asta e plăcută și am mai fi făcut. Adică cred că și 20, cred că am făcut, poate chiar tot gardul. Dacă Am ar fi fi făcut fost. o gardul dacă începeam de dimineață și dacă... Nu, eu am fost și Nu. multe pietre. Da, au fost multe pietre și de asta am mers destul de lent. Primii 2 au mers extraordinar. Da, fast, ne-am entuziasmat. Și după aia pauză. Dar să vedem, poate la deal merg mai bine. Chestia e că oricum e lângă drum, gardul și atunci automat sunt pietre pentru că... Urmează e normal. poarta. Imediat, cred că după acesta o să facem poarta. Da, practic cam la jumătatea terenului ne-am gândit să facem o poartă mare care să fie pe post, adică să fie ca, nu știu, vrei să intri cu mașina sau ceva, vrei să intri pe un drum, să ai o poartă și o să fie o poartă de 3 3 pe 3, așa vrem să facem. Acum 3 să o vedem. poartă, 3 cealaltă, practic, fiecare deschidere câte 3 metri. Nu știm exact ce o să iasă sau ce facem, dar vedem Să noi. iasă ceva frumos, o să vedeți. Avem o idee interesantă pentru poarta aia. Așa, am rămas pe ideea Da, aia, cea așa? ideea ta aia cu... Da, aia. Aia. Deci dacă vreți ca să vedeți În finalul, continuare, dați subscribe prima oară, pentru că așa se face. adică urmărește, pentru că e gratis. Și o să vedeți toate proiectele noastre interesante și o să fiți și participanți la ele și poate că ne și vizitați la un moment dat, cine știe dacă vom deschide pentru public odată locul ăsta minunat ca să-l Și împărtășim dacă cu mai nu mulți deschidem când o să avem condiții de vizită, o să vă invităm să ne vizitați. Da? La momentan nu avem, oameni. Momentan nu avem. deci nu ne vizitați. Ne vedem, nu mâine dimineață că e duminică, Ne vedem Luni într-o sau- dimineață. într-o dimineață. Cineva și ia porția de popică pe ziua de astăzi. Te speria prostănacule. Uite, Alin, dacă te uiți la vlogul ăsta,
I-am cumpărat păpică la Morcoviață, pentru că Adică Alin... când îi dăm carne, nu mai prea îi plac boabele. I-am tot dat tot felul de oase, tot felul de cărnițe și acum nu-mi mai plac boabele, e așa... Acum, așa, în perioada sărbătorilor, câinii sunt destul de răsfătați. Uite că mănâncă, înseamnă că astăzi nu i-a dat nimeni. Cât a fost Paștele, efectiv Morcoviață nu mai avea să mănânce boabe, nu mai avea să mănânce aproape nimic. Era super pretențios că probabil i-a mai dat fiecare câte ceva. Și acum văd că a revenit la plăcerea de a mânca boabe. Vecina noastră, Ana, care e o drăgălașă absolută, a avut puse semințe și acum i s-au făcut răsadurile de castraveți, așa că ne-a adus și nouă. Și numai bine că aici avem un loc pentru răsaduri de castraveți, așa că urmează să le punem ca să ne facem arcada frumoasă. Morcoviață! Mă, ți-a plăcut mâncarea? Dragă, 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 dragă. Măi! Ziua 2 de pus. Parii de la gard sunt momentan 8 pari, după cum știți deja. Deja s-a și întărit cimentul pentru că a plouat și sunt super stabili. Așa că continuăm cu următorii. Primul par pe ziua de astăzi. Să fie cu noroc, să nu fie pietre. Bine ar fi să fie și ceva pungă cu galbeni. Poftim. Pungă cu galbeni. Nu ne trebuie nouă pungă cu galbeni. Pasul 1. Măsurăm distanța. Știm că se poate și altfel. Dar noi varianta asta am... Ne-a zis Florin, vecinul nostru, că el făcea cu un... Cu o bucată de lemn, un bucată leaț, de practic, lemn între măsurată. și de fiecare dată te duci așa. Da, mai simplu de altfel, dar așa am început și nu mai tăiem lemn, că Să fie piatră? deja a dat de piatră. Da, poate doar ni se pare. Haide, adică doar ni se pare, uite cum se simte piatra aici. Dar hai, dă numai cât să-i dai forma. Păi aia vreau să-i dau forma, să știm că tot să fie. Stâlpul numărul 10. Zau? Păi hai să facem o dată măsurătoare. La ultima am cam dat de pietre. Nu că am dat, am dat doar de pietre. Da, de pietre. Am săpat numai cu Da, n-am prada. săpat nimic cu aparatul minune. Acolo e perfect. Știi că nu poți nici pe acolo, că o să cadă în groapă. Și aici sunt pietre. De... Stâlpul numărul Stâlpul poartă. 11. De aici începe poarta. Băgăm stâlpul pentru poartă. Am făcut o groapă mult mai adâncă și stâlpii pentru poartă oricum i-am făcut mai cu partea din pământ mai mare, mai lungă. Și groapa are o adâncime de 85 de centimetri, cam așa. Gardul numărul... stâlpul numărul 12. Gardul numărul 1, stâlpul numărul 12. Asta nu prea stă aici. Nu? Și firmă ziceai că sunt hainele tale? Aia șmecheră, cum se numește firma aia? Balenciaga? Kilo Ruho. Da! Am înțeles, am mai auzit de doamne din astea care se îmbracă de la Kilo Ruho. Eu cred că e bun. E foarte bun. Mai facem o dată? Da? Perfect. Dani se ocupă de faptul că, adică se ocupă cu îndreptarea stâlpilor, că el vede lucrurile astea, nu trebuie poloboc. Pământ, Ai zis pietre. pietre, deci ești de acord? Ce să zic? Dacă așa se face aici? Aici eu dictez. Pietre! Ok.
Ciment. Ciment! Așa e, când ai om, tu numai stai aici și dai indicații, ești meșter, așa te numești. Da, păi numai meșterii fac asta. Păi nu, meșterul vede la drept, meșterul știe ce se face, executantul trage de sac, aduce lopata, aduce găleata. Mi se pare corect. Păi, ai școală, ai parte. Parcă văd câtă lume o să comenteze de asta cu cimentul pus uscat. Oh, da, să știi că învăț o tehnică asta. Ai, tu ai fi văzut-o, dar nu în România. Ce zic? E la Boloboc? Acolo, da? Super. Ține acolo un pic. Hai, cum era să sparg bolobocul, greșeală de începător. Cum de începător? Că tu ești meșter. De meșter încep. Păi da, dar greșeala era să fie de începător. Mă, eu înțeleg muncitorii ăia care lucrează la... Oamenii care lucrează la străzi sau la poduri sau la din astea, care stau așa când îi vezi și stau așa pe marginea drumului și... Păi și ce să facă? Că doar unii trebuie să stea ca să se uite. Da, păi munca pe căldură nu merge. Ia vezi, trage. Ce să trag? Vezi dacă e 200. Cum mă, Dani, da, abia am tras, nu. Trebuie să stea să se odihnească oamenii, că nu merge munca pe căldură, decât așa mai lent. Ah, noi 200. Exact. Eu așa un pic. Ce? E bun. Aici e bine. E bine, e bine, e bine. Foarte bine, foarte bine. La început merge puțin mai greu, pentru că e plin de iarbă și primul strat se înfășoară iarba efectiv de toate cuțitele astea. Iarba trebuia tăiată înainte. Ce-i cu treaba aia pe care o faceți acolo? Eu sunt vocea comentatorului. Mă bucur că există vocea comentatorului, dar noi suntem lene. Gata, am dat. Da, și pentru că nu îți ții doar mâinile, ci sprijini pur și simplu ăsta de tine, în momentul în care dai de o piatră, nu te smulge, ci pur și simplu se mișcă puțin. Acum am dat de o piatră, să vedem ce piatră exact. A, uite, cred că o și văd. Nu, haideți că mă las și eu de filmat și mă apuc de treabă, că asta nu merge. Dar chiar suntem harnici. Eu sunt harnic. Eu sunt harnic. Tu ești harnic. Eu, să conjugăm verbul harnic. Eu sunt harnic. Tu ești harnic. Zi mai tare, eu sunt harnic. Eu sunt harnic. Asta e din aia de dezvoltare personală? Eu am succes. Eu am succes. Eu o să construiesc acest gard. Eu o să construiesc acest gard. Eu o să mă fac meșter de garduri. Eu nu. Hai, Diana. Poate tu. Hai că mai avem câteva. Dă că le fac eu. Mă, dar de ce merge așa? Ceva e în neregulă aici. Ce mai Hai, de testează? regulă, sunt pietre. Oh, cât de pietre. Vedeta show-ului de astăzi. Bună ziua! Bună ziua! Ați comandat pari? Am comandat pari. Dar mult am avut de venit, domniță. Cum ați găsit locul ăsta așa departe de oraș? Am căutat Și cum l-ați găsit? pe internet. Da? Da. V-am adus. Dați o țuică. Nu vreau să vă rețin, da? Nu țuică se zice aici la noi, se zice Un jinars. jinars. Un jinars, un pahar de jinars, bem? Nu am. Nu aveți? Păi cum să n-aveți jinars? Nu am. Eu cred că sunteți doar zgârcită. Râdem și glumim, dar uite repelentul meu, își face treaba. Pe care vrei să-l punem? Pe care vrei tu, Dani? Așa mai... Să nu iei coaja. Nu, eu lipesc înapoi. Cum să fac? Lasă acolo.
Hai că-l punem pe ăsta la alt ca să nu ne certăm. Haide. Femeile lucrează aici. Apoi trebuie să lucreze femeile. Hai Diana să ducem roaba asta că de când tot povestim n-am mai avansat deloc. Am dat peste o piatră foarte mare. Ar zice peste o stâncă. Peste o stâncă aproape. Piatra de temelie a gardului nostru. Asta va rămâne aici mărturie Da. ca să o vadă toată lumea. Sau așa? Să măsurăm 2 metri. Da. Bravo. Când mâncăm? Dar pe Cred. bună dreptate, că voi toți spuneți că eu zic când mâncăm, dar aici treaba nu e așa ca la calculator, că și eu când stau la calculator n-am poftă de mâncare. Dar Aici. oamenii nu te judecă, Dani. A, nu? Nu, ei se amuză numai. Da, așa e. Așa, acolo să alte Apropo, pe Instagramul nostru ați intrat să ne urmăriți, pentru că acolo postăm zilnic story-uri. Și aici alte pietre jos. Unde vrei tu o facem, Diana? La 200. Cam aici? Jumătate de oră mai târziu. Hai de capul meu, Diana, nu mă mai filma, că nu mai am. Am mai dat de un rând de pietre. În aceeași groapă, culmea. Așa că... Stai că am o mucă care mai suspire. Unde suntem, oare? Putem să-l punem un pic mai interior, că imediat, numai cu hârlețul. Nu cred că nu. Aș vrea să vă spun numărul stâlpului la care am ajuns, dar nu mai știu. Deci o să fie doar stâlpul următor. Am dat 60 de pietre, n-am putut să folosim acel instrument. Și mai avem puțin. Mai avem foarte puțin. E deja ora 6 sau ceva de genul ăsta. Pentru că am ieșit târziu și ne-a mers destul de greu. Am băgat 1, 2, 3. 3! Am băgat 3! Câteva pietre. Pietre din astea? Mici. Nu acolo pe fund. E bun? Nu e prea bun, De ce? că parcă e cam înalt. Bagă pe aia, cu o cafea, 2 cafele. O cafea, 2 cafele, un vinuț și o bucurie. O cafea, 2 cafele. Cheamă pe tine, măi, bișcot frumos. Asta e doamna de pe Facebook. A, uite, camera e pornită. Am dat de o urmăritoare. Da, foarte simpatică. Bine că de Dani nu știa nimic, tot de Diana știa. Știa de domnul. Știa de Dani domn. era domnul. Eu-s domnul. Uite, gaița. Lasă-mă, Dani, Diana. dar ce faci acolo? Măsoară 200, mă, Sunt Dani. supărat că eu-s domnul. Eu-s domnul acum mai nou. Eu care de fapt sunt mai tânăr ca Diana, eu-s domnul. Hai, ca Cum să ne-a vă- întrebat? Cum ne-a întrebat? Ea a zis că... Da. Domnul a zis că Diana o să locuiască într-o casă și domnul în altă casă. Dar cum așa se face? E adevărat? I-am spus că doar am glumit. Să știți că mulți copii ne urmăresc, dar oarecum noi ne bucurăm că nu vorbim prostii și eu cred că copiii chiar ar putea ca să iau un exemplu destul de bun de la noi. Acum, pentru că eu zic că și glumele noastre sunt de bun simț, adică decât să se uite la tot felul de alte conturi și la tot felul de TikTok-uri care sunt de o calitate super îndoielnică. Da, da, da. Primim multe mesaje de la părinți că copiii se uită la... Ne bucurăm. O să facem o tabără la un moment dat pentru copii. Și știi ce ar mai trebui să facem? Uite, să postăm pe YouTube antrenamentele. Noi avem niște antrenamente pentru copii cu noi îmbrăcați pirați. Deci ar fi senzație. Chiar ar trebui să le punem. Trebui, da. Da. Dar nu sunt cu muzică cu copyright. Și chiar și așa. Păi putem chiar și să- așa nu contează. Gata?
Gata, Diana, acum Dar l-ai așteaptă. pus la 200. Da, Da? păi da, eu numai treabă din asta fac bună. Vă place gardul nostru strâmb? Nu a fost ideea mea, să știți. Eu așa l-am făcut cum a avut proprietara. Eu i-am zis că nu-i bine, da? Că YouTube-ul nu o să fie de acord. Da? Abia aștept să văd comentariile voastre despre Da, gardul strâmb! nostru. Așa suntem noi, un pic mai strâmbi la minte. Strâmb la minte, zici. Aia e. S-ar putea spune. Atât am putut, Atât am făcut. atât am făcut. Dani nu are încredere în abilitățile mele de a construi garduri. El nu știe că eu am fost Dacă o gărdurar. lăsam numai pe Diana să facă gardul ăsta, știți cât de într-o parte îi place ei? Ajungeam cu el, așa mergeam. Ea vrea să fie rustic. Dar e frumos rustic, Dar mă. eu am o mândrie de bărbat aici, de protejat, de meseriaș. Tu, Diana, dar nu poți să-l pui la boloboc de acolo, că e lemn, îi strâng. Băi, Da. Dacă îl pui așa, care ar veni până jos. păi așa, uite, e drept. Lasă, Diana, că nu mai terminăm. Da, să știi că Da, e asta bine. e. Asta zic. E bine. Hai. Să dăm un 200? Dam 200 pe să dai. Mă, noi avem deja vorba noastră de meseriaș. Da, sigur. Dăm un 200. Nu prea avem 200, mai mută-l înspre tine. Ba da, poate că. Spre mine, pe mai pot să mai dau un pic. Stai așa că zic acum. Gaițele noastre. E aproape 200. E aproape bine. Măi, îmi place cum s-a făcut gardul ăsta. Bună dispoziție și voie bună. Da, așa ne-am distrat. Da, plus am întâlnit, uite aici, mulți vecini. Da, dacă stai aici la gard, Dacă stai la gard, întâlnești vecini. Dacă nu stai la gard, nu întâlnești. da. Trebuie să ne facem o, știi cum au oamenii o din asta? Bancă de șezătoare. Da. Bancă. Da. Op, așa. Deci cum ai zis că mai trebuie dat încă un pic? Gata, la da, deja. Hop. Unde se uită copiii la noi? Pentru că le dau voie părinții, adică, ce să zic. Păi da, dar de ce se uită? Ce le place? De tine, Diana, că ești ca o zână. Și de mine că-s ca un personaj de desene animate. O combinație pe... Stai un pic, Exact, Dani. zâna și păcală, hai. Stai un pic, Dani. Gata. Aia zic. Oh! Dar nu îl buși. Doamna. A? Doamna Diana. Doamna Diana. Ai ajuns și tu, doamnă, trebuie să vii la țară ca să ajungi, doamnă. Da. Chiar că. Satul m-a făcut doamnă. Satul a făcut-o, doamnă. Mai avem 5 stâlpi. Mai 4. avem 5 stâlpi. 5? O nouă zi frumoasă. E gata. Ne-am distrat azi. Cât am muncit aici afară, ne-am distrat. Păi eu cred că ar trebui, Diana, ca să încheiem aici vlogul ăsta, că o să, cu finalul gardului trebuie să facem alt vlog când o să punem și lemnele cu care îl acoperim, că o să fie un vlog dacă nu de 5 ore. Noi am avut în total 30 de stâlpi și până acum s-au folosit 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Chiar așa au fost și calculele tale, nu? 23 și o să mai vină pe lângă ce am pus până acum încă 5. Deci un total de 28. Calcul destul de bune am făcut. Păi nu era mare lucru, că știam că cam din 2 în 2. Am măsurat așa dimensiunea, am mai luat și unul în plus ca să fie. Ia uite.
Nu-i drept deloc. Este perfect. Așa l-a vrut șefa, eu așa l-am făcut. Dacă mă chemați să vă pun și voi, eu vă fac drept frumos la boloboc. Adică eu fac la fiecare cum îi place. Numai să nu o chemați și pe Diana, că nu o să iasă. Eu o să vă zic să-l faceți așa mai natural, mai organic. Ăștia cu cei de mai Ce deasupra crește în să-i natură zic eu, drept? Nimic nu crește în natură drept. De fapt, mai cresc unii pomi dacă sunt privați de lumină, da. Bradul crește drept, Da. Fagul crește drept dacă e privat de lumină. numai drept perfect, într-adevăr, nimic nu crește. Nimic nu crește drept. Asta ar trebui să vă dea de gândit că noi totul facem drept. Case drepte, garduri drepte. Iar ce? Lasă-i căsătui de tine. Fă încheierea. Așa frumos, cum știi tu. Încheiem vlogul acesta aici. Noi am distrat. Voi v-ați distrat? Dacă v-ați distrat, dați un like. Și dacă Vă vreți rog. să vedeți finalul gardului, pentru că o să mai avem partea a doua a acestui vlog în care o să avem poarta, care o să fie super interesantă. Poarta cred că o să aibă un vlog de sine stătător, că o să dureze foarte mult până să facem. O să avem cum punem toate lemnele astea și o să arate totul minunat. Până una alta, spuneți-ne ca să ne pregătim ce pomi, ce copaci o să punem noi în spatele acestui gard. Ne scrieți în comentarii. Nu uitați de sponsorul nostru Surfshark dacă vreți să fiți protejați pe internet. Și ne vedem data viitoare. Unde, Dani? La țară. Pa, pa! Pe bilet de vacanță. În vacanță, pe bilet de vacanță. Foarte vacanță, tot m-am bronzat. Că luăm și noi un bilet de vacanță. Eu mă simt ca în vacanță. Nu te simți ca în vacanță? Da. Hai, Diana, să mergem să ne mâncăm slănina, că așa mi de foame. De atât ai vorbit azi. Eu am vorbit mult? Adică am vorbit mult. Hai, că pe ne certăm acasă. Ești la tine acasă. Hai, băi, asta zic, acolo în față. De ce să mai iau ceva, să nu mă duc cu mâna goală? Uite, o să rup o floare din asta și o să mă certe doamna aia din comentarii. Hai, Diana, că așa deja vlogul de mult s-a terminat. Ce floare este asta? Dacă știți cumva, are, vedeți că are frunzulițele așa ca de corn, dar are niște flori albe, încă nu sunt înflorite, deci n-aș putea să vă zic, dar sigur din voi știți, pentru că sunteți cunoscători. Gata, la revedere! Mergem să mâncăm, să mănânce și Dani. Ce? Aleluia! Să mănânce și Dani ceva mâncare, să nu moară de foame. Nu seamănă cu altele. Ce seară minunată, mai spune-mi iubit odată. Casa arată peste tot superb. Unde-i goală? Mai spune-mi că ești frumoasă. Și când vei fi mireasă și vom avea o fată, mai spune-mi iubit odată. Tarararam. Tarararam. Mă, tu orice prostie pe care o fac eu o filmezi? Da, stai să te ajut. Abia aștept să ne apucăm. Ce pânză de paianjen. Să facem din locul ăsta o casă. Adios. Adios. Spunea cineva că niciun vlog fără morcoveață, așa că haideți să îl mângâiem puțin pe morcoveață la vlogul ăsta. L-am deschis de 1000 de ori. Mă, morcoveață, mă. Mă, morcoveață, mă. Stai să-mi dau mânușa jos. Stai, că nu te speria. Mă, dragă, mă.
Orică o viață mănâncă, e fericit, are aici un spațiu unde am făcut noi curat în șură și acolo doarme toată ziua și noaptea latră și îl mai certăm, dar nu e cățelul nostru, e cățelul unui vecin, în teorie. Dar îi place să stea pe aici. Place, mă. Place, mă.